Salutare toată lumea și bine v-am găsit la o prezentare a unui server pe nume jb.infectație.ro. Foarte șmecher server ăsta, n-am ce zice, e blană, te lasă cu ochii în soare. E foarte șmecher, deci uitați-vă și voi fulgi. Deci fulgi care n-am mai văzut în niciun server să bage fulgi. Oh my god, deci uitați cât de șmecher ăsta. Și după aia o să vă arăt eu mici probleme care mă deranjează pe mine, dar nu acum. Bun. Uitați, cadouri. Ce sunt cadourile? Păi, dacă intrați, angulații nelimitate. Și poate credeți că e fake. Uitați-vă. 10, 9, uitați, angulații nelimitate. Vezi? Și credeți că doar la M4 nu? Dar băi, se dă pe Magnum. Crezi că doar la adică ce la impact? Lăsați ăștia, bun. Și o să mai fie și ăsta, ce? Ați văzut câți bani am câștigat, what the fuck? Bun. V-am arătat din soare, acum ce să vă mai arăt? Căciulile. Sper că nu intră cine. Aoleu, intră Anonymous. Nu o să-l băgăm în seama. What the fuck, nu știu ce-i cu chestia aia verde pe mine, dar nu contează. Uitați căciula, deci căciula e foarte șmecheră. E căciulă din Moș Crăciun, deci wow. Dar momentan nu merge, uitați, nu merge Hatsu. Ups. Hatsu. Pentru că, vedeți, căciula aia e băgată de la update-ul de Crăciun și normal că nu merge Hatsu pentru că ar strica totul, știi, că nu poți să porți Benjo. Mă rog, nu poți să porți o pălărie peste o pălărie, deci ar fi destul de nașpa. Da, e și chem oricum, cum vedeți. Ok, hai să... Aoleu, am murit din nou. Aoleu. Ce mă fac tot mor. Și da, skin-ul la arme. Uitați-vă și voi cât de șmechere sunt skin-urile de la arme. Uitați-vă, 4. Fără amortizor. Da, skin-ul de AK. Skin-ul de... nu mai știu cum se numea arma asta. Nu mai știu. Ok, și cel mai șmecher skin care mi se pare mie că e cel mai șmecher skin de AVP. Wow, deci... Spam. Ăla mi se pare mie cel mai șmecher pentru că e cel mai șmecher oricum. Bun. Ce să vă mai prezint eu, da, să vă prezint ce nu-mi place mie pe acest server. Adică, mă rog, e serverul meu preferat, ce să nu-mi placă, vă întrebați. Da, ce mă deranjează pe mine, nu ce-mi place, ce nu-mi place, uitați-vă. Deci, când țin apăsat, ei, uitați-vă și voi cum mă mișcă, deci... Ar fi gen ceva în slow motion, știți? Deci să dau și chem să vedem cum se vede. Slow motion. Ce am? Are și parașută dacă nu merge pască. Nu. Aoleu, a intrat așa. Deci cam atât a fost cu acest episod nou pe canal. A fost reprezentarea serverului ăsta pentru că nu serverul meu preferat, dar oricum. Numele meu a fost... What the fuck, era să zic numele meu a fost Killer, numele meu a fost Lemon.